ziua, fecioarele mele frumoase! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu Clepsidra cu Îngeri. Haideți să vedem oamenii mai frumoși ce va duce luna decembrie anului 2020. Vom folosi Christmas Tarot sau Tarotul Crăciunului. Să vedem cu ce vine Moș Crăciun. Este o etalare mai detaliată, va fi pe iubire, sănătate, lucru, familie, bani și prieteni. Trecutul apropiat, prezent și viitorul apropiat. Să vedem. Să vedem ce o să iasă, nu? Cum mai sunteți, oamenii mei frumoși? Sper că bine. Sper. Musai să fim bine, n-avem încotro. Imediat durează un picuț. Dar am zis să facem un picuț mai elaborat, să vedem așa pe toate domeniile, pentru că este cumva încheiere de an. Hop, așa. Este încheiere de an și cumva să vedem ce ar trebui să facem, ce ar trebui să modificăm, să fie un an mult mai abundent din toate punctele de vedere. Anul care urmează, și anume 2021, nu vine să cred. Foarte repede a trecut anul, foarte repede. Bun. Baza pachetului, nu știu de ce, dar energia magicianului la voi și mă bucur să văd, mă bucur nespus, pentru că înseamnă că mergeți către ceva magic, ceva mult mai bun, ceva nou. Să vedem ce aveți de vindecat sau terapia cu îngeri. Am zis că fiind decembrie și fiind mai generoasă, eu așa le las pe toate. Care vor să iese, le luăm. 3 mesaje. Probabil că vor fi foarte importante pentru voi. 2. Să vedem mesaje din partea arhanghelilor. Tot 2. Și mesaje din partea îngerilor. Mesaje de la îngerii tăi. Am unboxing-ul pentru setul în limba română. Dacă vreți, puteți să-l vizionați. Bun, haideți să vedem oamenii mai frumoși. În primul rând, partea de iubire. Da? Trecutul apropiat, prezent, viitorul apropiat. Asul de monede. Păi, din ce văd eu aici, în trecutul apropiat, ați avut parte de stabilitate. Probabil unii dintre voi noi începuturi din punct de vedere sentimental, iar alții cumva s-au bucurat de relația lor. A fost probabil o bucurie la un nivel destul de superior, o bucurie foarte profundă. Acest Moș Crăciun este foarte, foarte fericit. Zâmbește acolo, s-a pus pe cetea. Da, mergem mai departe cu încredere. Probabil și o idee ce ați avut împreună, probabil de o afacere sau ceva. În prezent, 9 de monede, Doamne ajută, 9 de monede vorbește despre o energie a împământării. Probabil nu este valabil pentru toată lumea, fiind o citire pentru zodii și nu personală. Este un picuț mai greu pentru unii dintre voi, dar pentru ce văd eu aici, pentru majoritatea cu siguranță este o energie a stabilității din punct de vedere sentimental. Probabil întâlniți pe cineva, dacă sunteți singură, o persoană care cu siguranță va schimba cumva viața, să uită așa, cu drag la voi. Probabil își dorește familie, își dorește copii, vorbiți de Crăciun, de planuri, toate cele. Este o atmosferă de petrecere, de concediu, de vacanță, ca să-i spun așa. Haideți să vedem viitorul apropiat. Steaua! Da, ne place steaua. Promisiuni împlinite, speranțe, vise, cumva din punct de vedere sentimental, cel puțin în luna decembrie nu văd nicio problemă la voi, cel puțin voi care ați început probabil relații noi acum de curând, nu sunt probleme. Ceva cu siguranță se va întâmpla în data de 17 pentru puțini dintre voi, dar nu știu exact ce. Ceva vise vor deveni realitate. Haideți să vedem din punct de vedere al sănătății. 64 de monede.
Da, simt o durere și probabil și voi aveți, unii dintre voi, o durere în piept. Este o energie în zona pieptului. Probabil aveți ceva de vindecat, chakra inimii, pe acolo ceva se întâmplă și trebuie vindecată musai. Încercați să lucrați cu Arhanghelul Rafael pentru acest lucru și Arhanghelul Camuel pentru iubire, dar este acolo ceva ce nu vă lasă să respirați, poate. Bun, sau a fost în trecutul apropiat. În prezent, regele de săbii. Vă simțiți obosiți, dar vă simțiți obosiți, poate nu neapărat din punct de vedere fizic, ci cumva și din punct de vedere ca stare generală, mental și nu numai, parcă vă simțiți așa apăsați, nu mai știți, ați vrea să stați jos doar și să stați pe canapea sau întins sau pe scaun și să nu mai aveți treabă cu nimeni. Viitorul apropiat și anume nebunul. Da, nebunul chiar vorbește legat de partea de sănătate despre organele respiratorii. Deci este ceva exact cum am simțit în zona pieptului, probabil și plămânii, dacă sunt în spate. Așa că aveți grijă să nu răciți, să nu aveți anumite probleme, să nu dați de COVID, Doamne ferește. Dar este acolo în viitor, poate o răceală sau ceva, trebuie să aveți grijă un pic la sănătate. Partea profesională, trecutul apropiat, regina de săbii. Ați clarificat ceva legat de profesia voastră, de locul de muncă, probabil ceva procese, ceva... Nu simt că neapărat că ați plecat dintr-un loc de muncă, ci doar că au trebuit lămurite anumite lucruri, probabil cu o anumită șef sau o persoană mai dură de care vă era cumva frică sau o colaboratoare, cineva acolo, o colegă care vă era frică să discutați efectiv. În prezent este doiul de cupe. Dacă în trecut v-ați gândit la discuție, în prezent cumva aprofundați acest lucru pentru că doiul de cupe în general vorbește despre o discuție între patru cu un coleg, cu un șef, cu cineva și posibil să fie ceva negocieri legate poate de salariul, de prime, de ceva pe partea de carieră, acolo niște negocieri, niște discuții, niște contracte, acte adiționale, ceva. Da, din nou doiul de monede. Voi și lei. N-ați avut așa doiul de cupe, doiul de monede, ei au avut și doiul de săbii. Da. Doiul de monede mă duce cu gândul că aveți foarte multe de făcut și probabil vreți să faceți mai mulți bani și probabil de aia aceste discuții, aceste clarificări, luați pe cineva în parteneriat cu voi, această domnișoară, voi duceți cumva greul, dar aveți nevoie de această persoană pentru a ajunge unde vă doriți. Bun, să vedem familia, trecutul apropiat, energia Marii Preotese. Există cineva, o persoană din viața voastră, o persoană feminină care vă veghează de acolo de sus. Probabil ați pierdut pe cineva și a trebuit să stați într-o energie foarte grea. O energie apăsătoare, o energie care a necesitat întreaga noastră atenție și emoție și nu a fost foarte ușor. Oricum este o energie feminină aici, chiar dacă nu pentru toată lumea a plecat această persoană sau nu mai este printre noi, dar este o energie feminină care vă consumă foarte mult. Să vedem în prezent. Da, exact. Regina de cupe, cum am zis, simt o energie feminină și această regină de cupe probabil există posibilitatea să fie mama sau cineva sau poate copilul, sunteți dumneavoastră mama și să existe anumite vise, anumite lucruri despre care voi discutați și vă consumă mult că nu puteți să le materializați sau ceva legat de partea sufletească, sentimentală. Ați fi dorit să-i fi oferit mai mult și nu ați putut sau doriți să-i oferiți mai mult și nu puteți. Să vedem viitorul apropiat. Exact ce ziceam de doiul de săbii, cum am fost și la lei, era doiul de cupe, doiul de monede și doiul de săbii și văd că a ieșit și în citirea voastră. Doiul de săbii îmi spune mie, cum mă uit tot timpul la privirea acestui domnișor, că ceva vă nemulțumește.
Parcă toți au și voi n-aveți. Ceva, vă doriți ceva ce au cei din jur, legat de partea de familie. Nu știu, ori au familie mai numeroasă, ori... Și voi stați așa tristuți, îngândurați și nu știți. Este o energie a două voințe puternice, nu știți încotro să mergeți. Este o energie de confuzie, de îndoială. Dacă vă uitați pe chipul acelui domnișor, este o energie în care nu puteți să luați o decizie. Dar, oameni buni, este o energie trecătoare. Încercați să vă mobilizați. Să vedem partea de bani. Partea de bani începe, sau a început în trecutul apropiat, în energia lunii. Ați avut voi o iluzie că ceva se va întâmpla, dar nu a fost să fie așa cum vi-ați dorit. Probabil a fost, cum am zis, mai mult o iluzie și nu ați știut încotro să mergeți. Sunteți într-o energie foarte duplicitară sau o energie duală, ca să-i spun așa, pentru că aveți 3 de 2. Trebuie să vă găsiți cumva echilibrul. Încercați, mai ales că a ieșit și Marea Preoteasă, da, în energia acestei femei și doiul chiar reprezintă Marea Preoteasă. Încercați să nu alegeți metode necinstite de a face bani și încercați cumva să fiți atenți la ce parteneriate faceți, pentru că am zis aici doiul de monede vorbește despre ceva parteneriate. Pentru că din disperarea de a face bani, posibil să faceți anumite alegeri greșite. Da, exact cum am zis, a apărut Cartea Morții. Nu vă este ușor și pentru că nu vă este ușor, să nu cumva să alegeți aceste noi începuturi sau aceste noi oferte de la cineva care nu vă dorește binele. Nu, încercați să analizați tot ceea ce se întâmplă, dar orice sfârșit are sau e considerat și un nou început, pentru că vi se deschide altă lume, cu alte oportunități. Veți semna niște contracte, ceva aici legat de bani și implică 3 persoane. 3 persoane, da? Posibil cu una să negociați și să mergeți către ceva mai bun, către drumul dumneavoastră, pentru că este o deschidere și o mănăstire, o biserică acolo și este cineva pe acel drum, doar că trebuie să-l urmați. Trebuie să vă bucurați de această schimbare și de tot ce va duce ea. Viitorul apropiat. Da, clar. Exact cum am zis, asul de săbii, trebuie să clarificați ceva. Dacă este vorba despre semnal lucru, dacă este vorba despre anumite oferte, despre tot ceea ce se întâmplă din punct de vedere material sau financiar, ca să-i spun așa, clarificați totul la început. Înainte de a pune această ștampilă, da, pecete din ceară, înainte de a pune de a vă pune semnătura pe ceva acte, fiți atenți. Clarificați. Prietenii. Da, în trecutul apropiat este vorba de 6 de monede, așa dulci stau ei aici să-l sperie sau să-l aștepte pe Moș Crăciun. Posibil să aveți un prieten foarte bun sau o prietenă foarte bună care cumva să vă ajute atunci când vă este greu și să fie alături din copilărie și posibil această prietenă sau prieten cumva alături de această energie să puteți fi dumneavoastră, așa cum sunteți. Bun, rău, cum sunteți, să fiți dumneavoastră. În prezent trebuie să fiți în energia temperanței sau a cumpătării, o energie de calm, de răbdare. Cum am zis, aveți aici, referitor la prieteni, aveți o energie calmă lângă voi, o energie care vă echilibrează și cumva vă duce în această energie a cumpătării datorită faptului că vă iubește foarte, foarte sincer. Este o persoană care vă ajută să treceți peste conflicte, peste tot ceea ce se întâmplă. Viitorul apropiat, da, regina de bâte. Este o prezență posibil feminină care vă arată ce trebuie să faceți, cum trebuie să faceți, vă înțelege, râdeți cu ea, plângeți cu ea, este alături de noastră acolo. Posibil să fie și mama, nu neapărat alte persoane, mamă, soră, dar posibil și din familie să fie, însă energia reginei de bâte este o energie în care vrei să fii sau vrei să ai așa o prietenă în această energie care îți dea acum să zică da, așa e, așa va fi. Să vedem îngerii ce mesaje au pentru voi și anume îngerii terapiei. Pentru că au ieșit 3 cărți. Da. Acum înțeleg, nu degeaba a ieșit Marea Preoteasă. Probabil aveți un dar moștenit de la mama sau de la cineva, pentru că, de ce vă zic acest lucru,
a ieșit chakra coroanei, care vorbește despre eliberarea karmei din trecut, dar și despre o conectare cu divinitatea, pentru că este templul iluminării. Da, ce este cel mai important la voi? Sunteți o persoană de lumină, o persoană foarte importantă, de această energie calmă și blândă, o energie pe care vrei să o ai în jurul tău. Da, și a apărut și cărțile. Și spune această carte că scopul nostru în această viață implică scrisul, cititul, editatul sau vânzarea de cărți bazate pe spiritualitate. Musai să vă informați, să vă documentați, să lucrați cu darul vostru care este divin. Lumea trebuie să se trezească la realitate, iar voi și să se îndrepte către spiritualitate, iar voi chiar aveți anumite abilități de care nici nu vă dați seama. Este sau sunteți protejați să fiți atât de puternici. Puterea voastră spirituală aduce binecuvântări legate de menirea voastră în viață, însă trebuie să fiți atenți la orice idee aveți, pentru că este un mesaj din partea divinității prin care sunteți ghidați ca răspuns la rugăciunile voastre. Probabil v-ați rugat: Doamne, care e scopul meu în viață? Doamne, ce trebuie să fac? Doamne, cum trebuie să fac? Doamne, nu știu ce. Primiți anumite răspunsuri, dar probabil le ignorați. Cum faceți acest lucru? Ia să vedem. Da, trebuie să vă retrageți și, cum am zis aici, din punct de vedere financiar, pentru că am zis la partea financiară, aveți grijă pentru că trebuie să vă înfruntați fricile financiare. Este o perioadă de analiză. O perioadă în care cumva veți realiza foarte multe lucruri, dar trebuie să stați, să vă deconectați de lume, să stați cumva în meditație, în rugăciune, pentru a putea, atunci când vă conectați cu media, cu internetul, vă fuge mintea, nu vă gândiți exact cum trebuie, încercați o oră, 2, 3, o zi, cât puteți, să fiți voi cu voi pentru a putea avea mult mai multă claritate asupra ceea ce vreți voi să faceți în continuare. Iar această carte legată de a vă înfrunta fricile financiare spune că atunci când e sincer cu tine, legat de frica de succes sau... Cine are frică de succes? Frica de succes sau de eșec, aceste frici nu te mai pot controla. Așa că eliberează-te de fricile ascunse prin a le confrunta cu lumina ta și conștiința ta, din partea conștientă. Exact cum am zis, sunteți o puternică persoană sau ființă de lumină, încercați să lucrați cu această lumină. Atunci când aduceți lumină în sufletul vostru și lucrați cu the dark side, cu partea mai întunecată, da, a voastră, veți realiza că lumina va prelua sau va invada din punct de vedere mental, astfel încât să poată anula sentimentul de frică, pentru că frica are una din cele mai joase vibrații. Da, atunci veți realiza că de fapt nu aveți de ce să vă fie frică și că fiecare persoană de succes a trecut prin anumite frământări și a reușit cumva să se elibereze de neîncrederea în sine. Ceva vă ține înapoi, cum am zis, sunteți blocați într-o energie. Da, aveți aici puteri, Doamne! Arhanghelul Uriel. El este cumva, eu l-am ținut minte ca pe arhanghelul alchimiei, ca să spun așa, pentru că face magie așa în tot ceea ce se întâmplă, elimină tot ceea ce este negativ și în principal energia de anxietate, da, de frică. Lucrați cu el și el vă spune să fiți atenți pentru că aveți o capabilitate de a vedea lucruri, a simți lucrurile, a gândi lucrurile altfel, da? Și să fiți atenți la orice idee, orice gând vine către noastră, pentru că este un răspuns la rugăciunile voastre, da? Și nu este prima carte, am mai zis și chakra coroanei, să fiți atenți la tot ceea ce gândiți. Da, foarte interesant, îmi place energia voastră. Bun. Aici este și o carte a compasiunii. Și a ieșit arhanghelul Zadkiel sau Zadakiel, cum vreți să-l pronunțați.
care este arhanghelul iertării și a libertății. El, cumva, eu cred că acest mesaj de compasiune, de fapt, vi l-a adus pentru că el vă ajută sau este cumva un înger al progresului, iar voi aveți aici anumite frici care vă țin în urmă, da? Și de care voi nu vă dați seama sau nu le dați atât de multă importanță, însă el vă ajută să ajungeți acolo unde trebuie. El este un înger al transformării, el este un înger care cumva face justiția divină. Deci dacă tu ai făcut bine și îți dorești și meriți, pentru că sunteți persoane de lumină, el îți aduce, el echilibrează totul. Și atunci, cred că este o energie în care voi trebuie să ajungeți și anume a compasiunii. Da, trebuie să vă înmuiați un picuț inima cu respect față de această situație și față de persoanele implicate, inclusiv asupra voastră sau legat de voi. Da. Și Sonia. Se vede că este perioada Crăciunului când ne este dor de cei dragi, pentru că a apărut în multe citiri. Ea aduce un mesaj din partea celor decedați, și anume pe care i-ați iubit, bineînțeles, și anume sunt fericiți, sunt în pace și te iubesc foarte mult. Te rog, nu te îngrijora legat de mine. Sau probabil aveți anumite frământări, nu a fost o încheiere, o finalizare și acolo este o problemă. Dar va fi bine, oameni buni. Trebuie să vă înfruntați fricile pentru că aveți niște puteri absolut minunate. Să vă ajute Dumnezeu să ajungeți sau să reajungeți pe drumul pe care voi trebuie să mergeți în această viață. Vă pup și aveți grijă de voi.